Material realizat în cadrul proiectului european e-Classes. Bine v-am regăsit! Astăzi, în sesiunea de astăzi, vom continua prezentarea grupărilor rezistoarelor. Observăm că în acest material v-am lăsat și informațiile pe care vi le-am prezentat în sesiunea anterioară, întrucât este posibil la un moment dat să avem nevoie de unele informații din această parte. Ne vom alege o casetă de tip text, o vom lungi și vom scrie B, gruparea în paralel a rezistoarelor. Ok? Haideți să ne reamintim ce înseamnă a grupa în paralel mai multe elemente. Înseamnă a uni capetele din stânga, respectiv a uni capetele din dreapta în câte un punct comun. O să mergem în biblioteca de componente la litera R și ne vom alege un rezistor de tip A. Îl vom plasa în foaia de lucru, vom mai aduce încă două rezistoare. Apoi vom transforma cursorul mouse-ului într-o unealtă de tip wire care ne permite să efectuăm conexiunile. Vom conecta mai întâi capetele din stânga ale rezistoarelor 1 și 3, iar apoi capetele din dreapta ale rezistoarelor 1 și 3. Ne rămâne rezistorul din mijloc, adică rezistorul 2, întrucât este oarecum o situație specială pentru că este necesar să realizăm conexiunile direct din terminale și nu de pe firele deja constituite, întrucât conexiunile nu vor fi în regulă ulterior la etapa de simulare. Observați că s-au creat două noduri de rețea, întrucât se întâlnesc câte 3 conductoare, atât în partea stângă 3 conductoare, cât și în partea dreaptă. Le putem privi ca fiind punctele sau nodurile de rețea A respectiv B, care de asemenea constituie totodată și capetele grupării paralele. Vom atașa de la Instruments și Multimeter un multimetru în scopul de a determina valoarea rezistenței electrice echivalente. O să bifăm ohms. Observăm că pe panoul frontal scrie no data. Nu putem avea nicio informație pentru că nu s-a pornit sesiunea de simulare. Ohms, această inscripție denotă faptul că suntem în funcția de ohmetru. Efectuăm conexiunile direct din terminalele ohmetrului la capetele grupării paralel și apoi ne vom reaminti un pic de expresia matematică a rezistenței echivalente de la gruparea în paralel a rezistoarelor. Și anume, într-un câmp de tip text vom scrie 1 supra rezistența echivalentă R este egală cu suma inverselor rezistențelor rezistoarelor constituente ale grupării în paralel, adică 1 supra R1 plus 1 supra R2 plus 1 supra R3. Întrucât este vorba de sumă de inverse, este situația în care rezistența echivalentă va fi mai mică decât oricare dintre valorile rezistențelor rezistoarelor din gruparea în paralel. Vom modifica valorile rezistențelor rezistoarelor astfel încât să avem valori similare celor din gruparea serie. Și anume, trecem în unealta Arrow Tool, dublu click pe fiecare element și în caseta de dialog care se deschide vom stabili 2 kΩ pentru primul rezistor, 5 kΩ pentru cel de-al doilea rezistor, respectiv 10 kΩ pentru cel de-al treilea rezistor. Înlocuim aceste valori în expresia matematică și vom obține 1 supra R este egal cu 1 supra 2 kΩ plus 1 supra 5 kΩ plus 1 supra 10 kΩ. Acest lucru însemnând 1,2 kΩ va fi 0,5 kΩ plus 1,5 înseamnă 0,2 kΩ plus 1 pe 10 înseamnă 0,1 kΩ. Adică am descoperit că rezistența echivalentă sau inversul rezistenței echivalente, de fapt 1 pe R,
va fi 0,8 kΩ. De unde rezultă că rezistența echivalentă RE va fi 1 supra 0,8 kΩ, adică în final obținem o valoare de 1,25 de kΩ. Observăm că acest 1,25 de kΩ este mai mic și decât 2, și decât 5, și decât 10 kΩ, ceea ce vă spuneam anterior. Mai există situația specifică, particulară, în care cele trei rezistoare, R1, respectiv R2, respectiv R3, sunt identice ca și valoare. Notăm acest lucru. R1 egal cu R2 egal cu R3 egal cu o valoare arbitrară R și atunci expresia rezistenței echivalente va deveni 1 supra RE, va fi egală cu 1 supra R plus 1 supra R plus 1 supra R. Observăm că avem de 3 ori 1 supra R. Notăm acest aspect. 1 supra RE este egal cu N înmulțit cu 1 supra R. De unde rezultă că rezistența echivalentă RE va fi R supra N, unde N este egal în cazul nostru cu 3. Acest lucru înseamnă că, spre exemplu, dacă avem 3 rezistoare identice ca și valoare de 3 kΩ, de exemplu, rezistența echivalentă va fi 3 kΩ supra N, adică supra 3, și va rezulta o valoare de 1 kΩ. Acestea au fost pentru această sesiune. Ne vedem data viitoare în clasă, unde vom încerca să simulăm comportarea grupărilor în paralel pentru rezistoare cu diverse valori, iar rezultatele le vom insera într-un tabel dintr-un fișier de tip doc. De asemenea, vom încerca să efectuăm acest studiu și cu rezistoare reale în scopul de a compara rezultatele obținute. Acestea au fost spuse. Bye bye, la revedere!